Salutare! Sunt Ionuț, de la Busola Capital. Aici explicăm economia pe înțelesul tuturor, ca să poți lua decizii mai bune. Hai să intrăm în detaliile care chiar contează. Inflația înseamnă creșterea generală a prețurilor. Nu doar la un produs, ci la tot ce folosim zi de zi: mâncare, energie, servicii. De ce apare? Pentru că banii își pierd din valoare. Cu aceeași sumă, cumperi mai puțin. Iar asta nu e o întâmplare. Inflația apare din mai multe motive. Costuri mai mari pentru companii, cerere mai mare decât ofertă, politici monetare prea relaxate sau șocuri externe, cum au fost cele din ultimii ani. Știu, pare complicat la prima vedere, dar de asta suntem aici. Hai să simplificăm totul și să vedem ce poți face concret. Un exemplu simplu. Dacă anul trecut un coș de cumpărături costa 100 de lei, iar inflația este 10%, același coș costă acum 110 lei. Dacă salariul tău nu a crescut cu cel puțin 10%, înseamnă că, în realitate, ai mai puțină putere de cumpărare. De ce e important să înțelegi asta? Pentru că inflația îți afectează direct viața financiară. Economiile tale valorează mai puțin în timp, iar deciziile tale trebuie adaptate la realitatea economică. Inflația nu e doar o cifră la știri. Este un indicator esențial pe care trebuie să-l urmărești ca să-ți protejezi banii. Iar aici, la Busola Capital, exact asta facem. Explicăm pe scurt ce se întâmplă în economie și cum te afectează pe tine. Dacă ți-a fost util ce ai văzut azi, abonează-te. Continuăm să navigăm împreună prin economia asta complicată. Eu sunt Ionuț, de la Busola Capital. Pe data viitoare!